Pst, povești din șantier. Macaralele sunt pe poziție. Ce dacă plouă? Asta este meseria, plouă, ninge, trafic în bulzeală, orașul freamătă, șantierele merg înainte. La pasajul Doamna Ghica din București, lucrările continuă. După ce am văzut montajul tronsonului 3 pe pila 1, la deschiderea 1, continuăm cu montajul tronsonului 1 la culeia 1 Pipera. Aparent, mișcarea cea mai ușoară, dar nu e deloc ușor să poziționezi la milimetru 90 de tone de fiare cu două macarale într-un sincron perfect. Spun aparent cea mai ușoară pentru că distanțele de ridicare și de translatare, pentru că au fost cu mult mai mici decât la tronsonul 3, dar totuși sunt cele 90 de tone. Mai adăugați că nici vremea nu a fost prea prielnică, a plouat. În aceste condiții, orice mică alunecare ar fi putut fi fatală. De aceea, lucrările de pregătire au fost mai minuțioase ca oricând, începând de la calarea macaralelor, continuând cu poziționarea și legarea paleilor de sprijin temporar și terminând cu poziționarea și legarea șufelor. Mai punem la socoteală că după montarea tronsonului 3 cu cele 118 tone, montarea tronsonului 1 de 90 de tone, va urma inserarea tronsonului 2 format și el din cel puțin două piese laterale pe care deja le puteți vedea amplasate la sol. Dacă tronsoanele 1 și 3 nu ar fi în poziție corectă, atunci operațiunea de racordare dintre 1 și 3 ar fi un chin, nu prin montajul propriu-zis, ci prin operațiunea de racordare în cote perfecte a celor 3 tronsoane pe care nu ai putea să o realizezi dacă cele două anterioare nu ar fi montate în poziția corectă prestabilită. La toate detaliile interne se adaugă complexitatea celor din exterior. Traficul trebuie închis, blocat, din motive de siguranță și câteodată chiar e ca în tenis. Nu avem arbitru care să solicite spectatorul să facă liniște în timpul desfășurării punctului. Lucrătorii trebuie să se concentreze, să-și ducă treaba la bun sfârșit, în zgomotul traficului, al sirenelor, pe ploaie, pe vânt, pe frig. Aici nu există serviciu al doilea. Nu se repete nimic, nu ai șansa să repezi mișcarea, poate decât cu niște prețuri la care nici nu vrem să ne gândim. Și apropo de stres, nu neagă nimeni durata poate prea lungă a șantierului, nu neagă nimeni deranjul provocat asupra traficului, asupra accesului locuitorilor din zonă, asupra liniștii și somnului acestor locuitori. Toate acestea sunt realități, dar poate că este prețul pe care trebuie să-l plătim dacă vrem să facem ceva, să modernizăm ceva, să optimizăm ceva. În comentariile voastre sau poate în presă au apărut critici cu privire la ritmul șantierului. Da, pot să fiu de acord cu toate, dar poate că ar fi bine să aflăm și punctul de vedere al celor implicați în mod direct și mă refer la oamenii din șantier. Poate ar trebui să știți ce fel de probleme au întâmpinat cu pregătirea zonei pentru a se putea organiza un fel de șantier. Să aflați cât de varză erau rețelele de termoficare din zonă, cum a trebuit să nu se taie și să nu se deconecteze de tot rețeaua de apă și canal, cea de termoficare sau rețeaua de înaltă tensiune. Sunt lucruri cu care nu te poți juca. Desfășurarea unui astfel de șantier, amplasat într-un nod de mare circulație, nu este deloc cea mai simplă provocare. Abia când s-a realizat trotuarul și au apărut zidurile de sprijin ale rampelor, lumea a început să mai înțeleagă câte ceva. Chiar și astăzi mai trece câte în supărat și zice: hei, pe vremea rucească se făcea totul într-o noapte. Poate că nu într-o noapte, dar cu siguranță ceva mai repede, mai dictatorial, mai cu partidul, mai cu amenințarea libertății, dar ceva mai repede. Poate că pe vremea aia aducea partidul 5.000 de oameni. Azi, în șantierul la pasajul Doamna Ghica lucrează circa 35 de oameni. Un maxim la un moment dat au fost 300 de lucrători, iar de la deschiderea șantierului, adunați pe toate etapele succesive, poate că s-au adunat 500 de oameni. Și deși nu locuiau în zonă, fiecare din cei 500 venea cu un stres și pleca cu 3. Stresul șantierului. Dar cine să vadă, să știe sau să înțeleagă lucrurile astea privind din afară? Poate ar fi bine să știți cât a durat procedura organizației licitației publice pe SICAP sau pe SEAP pentru acest tablier. Și poate, apoi, înmulțind cu 3, să vă dați seama că licitația s-a organizat de fix 3 ori, cu de toate.
cu neprezentare, în fine cu prezentare, cu revenire, cu completare, cu contestare, toate însemnând timp cheltuit. Licitația acestui tablier a fost o adevărată epopee. În timpul ăsta, viața, cu greu, cu bine, merge înainte, iar nemulțumirile se adună și cresc. Se mai întreabă lumea de ce pasajul nu a fost aliniat cu fluxul cel mai intens de trafic, cel de pe șoseaua Colentina, sau de ce nu s-a făcut un pasaj subteran, ca în Berceni. Răspunsul este simplu, dar pentru asta trebuie să știți ce se întâmplă acolo. Păi să vă spun, o eventuală dezvoltare a metroului pe Colentina va trebui să treacă pe sub pasaj, perpendicular pe trasa pasajului, astfel că s-a optat pentru o soluție ce va putea lăsa locul liber în vederea executării viitoarelor lucrări de extindere ale metroului bucureștean, mai ales că solul din zonă este foarte nisipos, aluvionar, iar apele freatice se situează în general foarte sus datorită prezenței învecinate a lacului Plumbuida. Deschiderea totală de 210 metri, din care cea centrală de circa 80 de metri, au fost gândite tocmai pentru a lăsa un loc de manevră pentru acest viitor metrou sau pentru o eventuală mărire a prospectului stradal, a lățimii șoselei Colentina. Un detaliu vis-a-vis de ce le poate aduce viitorul. Piloții forați. Coloanele pe care sprijină radierul rampelor au înălțimea de 25 de metri, dacă calculați în jos, în pământ. Păi mai strecoară taică metroul printre ele dacă poți. Sigur că un pasaj subteran ne-ar fi scutit de marele zgomot din intersecție, dar atenție, acest pasaj suprateran nu va aduce un plus de poluare sonoră și poate chiar permite și o optimizare în viitor. Dacă nivelul de zgomot va fi prea mare, acest pasaj va permite amplasarea pe marginea lui a unor paravane de protecție acustică, la fel cum sunt cele de pe autostrăzi. Nu va rezolva problema în totalitate, dar sigur va exista o atenuare a acestui disconfort. Acum, ce ne-am așteptat într-o Românie imperfectă? Să avem un șantier de 1 kilometru care să rezolve toate detaliile absolut perfect? Nu cred așa ceva, dar cred în compromisuri rezonabile. Iar în acest scop vă propun ca ori de câte ori treceți pe lângă șantier și întâlniți un lucrător, să-l priviți drept în ochi și să-i zâmbiți. Și dacă nu e prea mult pentru voi, ați putea să adăugați zâmbetului și un mulțumesc. Poate că astfel ne va fi tuturor mai ușor. Știați că pe acest kilometru de șantier dintre Lucoi și strada Constanța s-a realizat un mare canal de cămine de vizitare cu cămine de tragere? Un tunel în care să se centralizeze, să treacă toate rețelele de zonă, astfel încât să rămână loc și pentru viitoare extinderi? Să rămână un spațiu tehnic de vizitare și de intervenție, să nu mai spargi nimic în cazul în care vreun furnizor de utilități vine și zice: băi frate, am uitat gazul. Sau vine Termoenergetica și zice: vreau să schimb sau să dezvolt rețeaua sau să o repar. Știți ce zic? Cum se întâmplă cu străzile ciruite de noi, pe la noi. Să revenim la termene. Structura metalică modulară peste deschiderea 1 și peste circa jumătate din deschiderea 2, de la rampa Pipera până dincolo de axul șoselei Colentina, deci dincolo de linie de tramvai spre rampa Pantelimon, va fi gata anul ăsta, până la 31 decembrie. După 1 ianuarie se va lucra la deschiderea 3 venind dinspre Pantelimon spre centrul intersecției și se va face juncțiunea asupra structurilor metalice modulare, se vor stabiliza, se vor tensiona, se vor echilibra și se vor pregăti pentru realizarea tablierului propriu-zis. Adică peste structura metalică modulară, asta pe care o vedeți acum, după ce va fi gata, se vor așeza predale din beton armat, se va așeza armătura puternică și se va turna beton de montizare, astea toate pentru a putea veni ulterior cu straturile de hidroizolație și apoi cele 3 straturi de asfalt. Cu alte cuvinte, vreo 60 de centimetri de tablier în etape succesive bine determinate. Suprastructura metalică modulară peste deschiderea 3 și jumătate din deschiderea centrală spre Pantelimon vor fi gata pe la sfârșitul lunii martie, iar tablierul propriu-zis ar putea fi gata la sfârșitul lunii august 2023. Deci, sperăm la o punere în funcțiune în septembrie 2023. Sunt convins că va fi multă agitație în comunitate, inclusiv pe grupul de Facebook al locuitorilor din zonă, dar acestea sunt realități tehnice și tehnologice care vor trebui înțelese, asimilate și acceptate. Pentru că nu e așa, viața merge mai departe. Răspuneți-mi cum a fost cu macaraua. Foarte bine. Minunat. Greu, ușor? Foarte ușor. După câte poduri de-astea? Destul de. Mai știți numărul? V-ați antrenat la din urmă pentru ăsta de astăzi, nu? Bineînțeles.
Tronsonul 1, 22 de metri, 90 de tone, deja este pe poziție. Se vede zona de legătură dintre culee și tronson. Se văd armăturile și zona de joncțiune și chiar aici se văd și cele 3 staturi de asfalt. Pe acest tronson se vor pune predalele, se va face suprabetonarea, hidroizolația și asfaltul și vom sări peste intersecție, preț de 210 metri.